Statul s-a împrumutat atât de mult că fiecare român care muncește este acum dator cu 20.000 de euro pentru țară. A dat în foc oala cu lapte, ne spune și Banca Națională, în timp ce oamenii și așa sărăciți de prețurile din ultima perioadă sunt îngrijorați cu privire la ce ne așteaptă. Teama cea mai mare este că tot noi, angajații, vom plăti sumele uriașe luate de la diverse bănci. Păi oricum suntem datori vânduți. Oricum suntem datori vânduți. Când vreodată mai acoperă ei datoria asta externă care o avem? Țara noastră s-a împrumutat cu peste 14 miliarde de euro doar în primele 7 luni ale anului, în timp ce datoria externă totală a ajuns la numai puțin de 158,8 miliarde euro. O sumă care îi lasă pe mulți cu gura căscată. Prin comparație, ar însemna ca fiecare angajat din țara noastră să fie dator cu câte 20.000 de euro. Dezastru! Ținând cont că venim de la România fără niciun fel de datorie, e dezastru.